Salutare la toți! În acest episod v-am promis că vă arăt, sunt un pic răcit, vă arăt cum să vă puneți hack pe Farming Simulator. Intrați pe Google, nu contează Chrome sau altele. Și scrieți Aptoide. Dați aici pe primul, install Aptoid. Și dați install now. Creează. Se descarcă. Ok. Intrați la fișierele mele apoi. Dați pe el. Dați instalare. I-am dat deja la setări și surse necunoscute. O să vă arăt pentru că când vă apare, înainte să-l instalați, dați la setări, jos la securitate și vă activați surse necunoscute. O să permiteți instalarea aplicațiilor, așa. Apoi, intrați pe Aptoide. Următorul. Dați la magazine, add more stores și scrieți cu litere mari într-un cuvânt Andronexus. Vă dați abonare și gata. Intrați și trebuie să scrie la Top Apps in the Store FS16 Money Hack. Uitați instalare, nu dați obțineți ultima versiune. Și aici sunt poze. Este și un videoclip. Nu mă lasă să văd videoclipul, nu știu de ce. Bă da. Hai îl vedem. Până se instalează, îl vedem. Oh, what the fuck. Deci nu merge, în fine. Este aproape gata. Necunoscut. Ați văzut că în episodul trecut și acum 2 episoade, episodul trecut, încă nu l-am postat, de asta am zis acum 2 episoade, ne-am jucat cu hack. Așa puteți face oricine dorește. Și mai are Andronexus, Farming Simulator 14. Unde e? Uitați. Eu l-am încercat, e un mod în care îți deblochează tot ce ai blocat. În jocul ăsta ai cam multe blocate. Și modul ăsta, practic, ți le deblochează. Deschidere. Dacă vă apare ăsta, dați close. Nu vă speriați. Așteptați.
Ce-mi place tractorul ăsta, New Holland. Și pe vis 31. Să dau aici că mă aud. Avem, după cum vedeți, 31.055.000. Astea de la început. Ne cumpărăm o mașină ca să le putem vinde. Sau ceva. Eu mi-o pe albastru că îmi place mai mult. Opa. Vindem tot. Opa. Ok, și ca să nu lăsăm acolo, ne luăm asta. Nu-mi iau New Holland-ul. Nu-mi iau case-ul ăsta. 142.000. Nu că zgârci, dar termin repede și trebuia să umple. Deci se umple foarte greu. Bine, depinde și de pământ, ce-i drept. Și acum vom prinde remorca. Oba, am greșit un pic. Gata. Îmi pare rău că la celelalte episoade am avut o grafică foarte urâtă. Așa e de la Mobizen, de la această aplicație. Merge cam încet combina asta, de asta nu am vrut să vin cu ea fără camion pe jos, să zic așa. Ok, venim după aceea și după mașină. Și într-un episod viitor, probabil chiar episodul viitor, poate peste 2 episoade, nu știu, uai ce fuge spatele, împreună cu Flavlogs, cred că o să ne ocupăm doar de forestry. Adică doar vom tăia copaci și vom... Oh, God. Îi vom încărca, vom tăia ciotoarele, cele care rămân și atât. Ajung destul de greu că încă îmi fuge spatele. Oh, God. Pe aici chiar nu mă descurc. Holy shit. Opa, am uitat să vând header-ul de la Combino. L-am văzut acolo și asta le-am vândut, că am uitat să-l vând. De obicei așa fac, că îmi vând Combina și uite header. Și n-am vândut nici remorca. Mai nu că m-ar încurca, oricum îi agulesc. Oh, easy. Un singur lucru îmi place la combina asta. Are roțile de pe spate prea ieșite în afară. Nu, serios, chiar mă deranjează acest lucru. Nu arată ok. Adică, dacă nu le avea, era ok, era combină frumoasă, da? Hopa. Așa.
Nu știu dacă avea rost să fac cu combina. În fine, mai distrăm și noi. Deci, filmez 10 minute. Cam atât cu episodul acesta. Nu uitați să vă abonați, dați un share, like și mai multe chestii. Eu sunt Andreas și până data viitoare vreau să zic să rămâneți drăgușiți, nu. Până data viitoare ne vedem cu bine. Pa!